Hello? Can you tell me your name? I want to talk to my wife. Brothers este un film de dramă psihologică care aduce în prim plan efectele devastatoare ale războiului asupra soldaților și implicit familiilor acestora. În centru avem doi frați care sunt la poli opuși, Sam, jucat de Tobey Maguire, și Tommy, jucat de Jake Gyllenhaal. Hello. Hey, Tommy. Sam. Sam Cale este un ofițer în armata americană, căsătorit cu Grace și tată la două fete, ce urmează să plece într-o misiune în Afganistan. Înainte de asta, Tommy, proaspăt ieșit din închisoare, revine în familie, dar nu are cea mai călduroasă primire. În urma unui eveniment tragic, ofițerul ajunge să fie capturat și este declarat mort, iar fratele lui încearcă să umple golul lăsat și devine apropiat de familia acestuia. Sam reușește să supraviețuiască și revine acasă, totuși profund schimbat și marcat de ororile pe care a trebuit să le îndure timp de 2 luni. Thinking about you. You alright? Yeah, I'm good. Încă de la început ne este arătat faptul că Sam este fratele mai responsabil, fiind un soldat disciplinat, soț devotat și tată plin de entuziasm. Totuși, experiența prizonieratului și faptul că este forțat să-și omoare un subaltern și prieten îl transformă într-un om complet diferit. PTSD-ul îl face irascibil, distant și bântuit de secretele pe care le ascunde mai ales de Grace. Acesta nu este capabil să spună ce simte și încearcă să se grăbească înapoi pe terenul de luptă, crezând că asta este singura soluție. Astfel, relația cu soția și copiii se destramă încet, iar toate astea, împreună cu gelozia față de Tommy, îl împing la crize de furie din ce în ce mai puternice și mai dese. You know what I did to get back to you? You know what I did? I went back! You gonna shoot me? Shut up! Shut up! Don't! Într-un final, după ce este internat, Sam reușește să-și ia o piatră de pe suflet când îi povestește soției ce a fost obligat să facă din postura de prizonier. Sam, tell me what happened. Tommy pornește ca fiind oaia neagră a familiei, un criminal impulsiv și lipsit de direcție sau motivație reală ce tocmai a ieșit de pe poarta pușcăriei și cade în patima alcoolului. Grace îl ajută, iar odată cu dispariția fratelui, viața lui ajunge la un moment de cotitură. Știe că este nevoie de ajutorul lui, iar acest lucru îl face să se maturizeze și să devină mai responsabil. Tommy devine, în alte cuvinte, protectorul familiei lui Sam, cel puțin până la întoarcerea acestuia, când rolul lui devine ambigu, simțindu-se lăsat pe din afară, dar și bucuros că fratele lui este în viață. Uncle Tommy, Oh, God. wake up! We're making pancakes for Mom so she won't be sad. Our dad's dead. He knows. He's his brother. Spre final, se vede clar contrastul dintre cei doi frați. Sam, distrus de experiențele din război, iar Tommy care găsește drumul spre maturitate și echilibru. Dar oare reușește să-l păstreze? Aceștia se completează atât de bine încât tind să cred că este destul de greu să coexiste în același mediu, ca yin și yang sau bine și rău. Brothers nu este doar o dramă de familie, ci o poveste despre fragilitatea psihicului uman și despre dinamica complexă și nespusă dintre frați. Sam și Tommy reprezintă două fețe ale aceleiași monede, în timp ce unul este aproape de a pierde tot, celălalt găsește calea spre lumină. Ne vedem la următorul film. Până atunci, nu uitați, mergeți la cinema.